Bună ziua și bine v-am regăsit, dragi urmăritori! Suntem în data de 4 noiembrie și afară sunt 25 de grade. Nu este normal deloc. Eu astăzi m-am hotărât să plantez bulbii de zambile și vreau să vă arăt și dumneavoastră din nou această operațiune pentru că am avut foarte multe întrebări legate de bulbii de zambile și mă folosesc de acest prilej să vă mai arăt pe aici prin curte ce s-a mai întâmplat. După cum vedeți, aici am grupat toți lendrii, aici o să ierneze. În acest solar vedeți că acolo este un capac de folie pe care o să-l închid în momentul în care o să înceapă să cadă brumă, să scadă temperaturile și cel mai probabil o să trag și o foaie sau două foi de agril peste aceste plante. Acolo în curs sunt trandafirii urcători, pasiflora. Aici este o plantă de floarea de hârtie, bungavilia. Aceasta urmează să fie subiectul unui experiment pentru anul următor, dar o să revin cu videoclip pentru că mi se pare că este un experiment destul de important pentru toți iubitorii de bungavilii. După cum vedeți, crizantemele mele au înflorit destul de bine, încă mai înfloresc, sunt unele care au înflorit în totalitate. Vecele suspendate. Dar din păcate nu am vândut foarte bine această plantă pentru că nu am timp să plec cu ele de acasă. Tot timpul prefer să rămân acasă să-mi fac treburile care sunt de făcut pentru că și așa sunt cam întârziat. Dar am învățat foarte multe lucruri despre această plantă. Uitați, aici sunt deja ghivece tăiate și mai am duse și în partea cealaltă la unde este rozmarinul. Acesta este subiectul acestui videoclip, plantarea bulbilor de zambile. Acestea sunt materialele pe care le folosesc. După cum vedeți, este turba Nord Agri Peat Moss, este turba de repicat. Bulbii de zambilă, sau cepele de zambilă, cum vreți dumneavoastră, sunt 18 plus. Acolo este pământ, în acea găleată niște nisip. Deci aceste materiale o să le folosesc la un amestec pe care vreau să vi-l prezint și dumneavoastră exact cum îl fac. Este reprezentat din două părți pământ, o parte turbă și în jur de 5% din tot amestecul nisip. Vedeți că am acolo aproximativ 15 litri de nisip. Și o să adaug acest îngrășământ granular plus cote de 6 luni ca să elimin necesitatea de fertilizare. Vedeți, așa arată acest îngrășământ. Sunt niște granule care se descompun odată cu trecerea timpului și, bineînțeles, cu ajutorul umidității. Deci o să arăt exact cum fac amestecul, cum plantez bulbii, aceea din cime, în ce pahare și unde o să-i pun eu pentru următoarele 2 luni de zile. Vreau să vă arăt și în acest solar ce s-a mai întâmplat de vreo 3 săptămâni de zile. În fiecare seară tai la mușcate, vedeți, această grupă este tăiată. Îl fac butaj de mușcată. Am făcut și un live în care v-am arătat cum tai mușcate în această perioadă. Vedeți, acestea trebuie tăiate. Aici sunt tăiate, acestea chiar aseară le-am tăiat. Dar nu o să vă arăt câți butași am făcut, pentru că vreau să fac un videoclip dedicat butașilor de mușcată. Ce este foarte important de reținut este faptul că eu am început să înmulțesc mușcatele în acesta din aproximativ 150-200 de plante. Nu mai știu exact câte am avut și în acel videoclip o să vă arăt exact câte mușcate am. Aici mai sunt niște ghivece suspendate și acestea urmează să le tai. Aici sunt o parte din suculentele mele, de care sunt foarte mândru. Acestea sunt o plantă de noapte. Pe toate le-am format numai seara, la lumina becului. Am un live făcut în care am arătat toate aceste operațiuni. Dacă vreți să-l vedeți, se găsește pe canal, înmulțirea plantelor suculente. Și aici repicăm la panseluțe, doamna Florica care repică la panseluțe. Deci panseluțele sunt întăvite de 104, repicate din tăvițe de semănat, cam așa arată. Și le repicăm în pahare de 9 cm.
Salat ea imediat cum procedează, deci sunt paharele pline, am făcut o gaură în mijloc și doar împingem cubul panseluței în pahar. Substratul acestei plante este un amestec de turbă, perlit și bineînțeles plus cote. Dar haideți să revenim la subiectul acestui videoclip, pentru că nu vreau să vă plictisesc. Haideți să vă mai arăt totuși și crizantemele mele, măcar una să se vă bucurați de frumusețea lor, dacă nu reușesc să le vând. Aici sunt cele mai mari plante. După cum vedeți, am reușit într-un final să le înfloresc. Bine, n-am făcut nimic în special, doar că au înflorit foarte târziu. Încă se vând aceste plante, dar trebuie să pleci de acasă, să stai pe stradă, să mergi la piață, să mergi la... peste tot. Da, din păcate pentru mine, Mihaița nu a apărut. Așa că o să fac amestecul singur. O să filmez întreaga operațiune. Să nu existe vreun dubiu că asta folosesc. După care o să mă ajute Florica să plantez bulbii și să-i punem la adăpost. Da, nu știu cât a durat acolo pe YouTube, dar aici a durat 10 minute, ați văzut, am pus pământul peste turbă după ce am aruncit-o. Am adăugat aproximativ 2 kg de pluscote, deci cam așa se folosește acest îngrășământ granular, 3 grame la litru de amestec. Deci la mine a durat aproximativ 10 minute și amestecul este gata, l-am amestecat de 2 ori, să se amestece foarte bine.
Și acum urmează să ne apucăm de plantat. Am început să plantez bulbii deja, am făcut câteva lădițe și vreau să vă arăt și dumneavoastră. Folosesc pahare cu diametru de 10,5, sunt pahare de Tecu. De altfel, nu v-am spus toate materialele pe care le folosesc, turba, pahare, bulbii, plus cotele sunt cumpărate de la magazinul online www.semiceplante.ro. Am des, foarte des această întrebare de unde cumpăr materialele și tot timpul vă spun, eu colaborez cu magazinul online www.semiceplante.ro, unde îmi găsesc tot ce am nevoie pentru grădină. Dacă este un produs pe care nu-l au, să știți că s-a întâmplat de multe ori și mi l-au adus tot din și l-au căutat și mi l-au adus. Deci am umplut paharul ras, fără să presez, după care cu degetul fac un pic de gaură aici, așez bulbul și apăs tare pe el. Mie îmi place să pun bulbii de zambile îngropați aproximativ 90%. Nu sunt de acord cu plantările de genul acesta, cu toate că am văzut de foarte multe ori zambile plantate așa. Da? Vedeți că se așează doar partea de jos pe substrat, de acolo pleacă rădăcine. De ce nu sunt de acord cu această plantare? Pentru că zambilele generează rădăcini foarte groase, foarte puternice, care mișcă bulbul, deci îl înclină fără dar și poate. Și fără o să crească tija, fără o să crească strâmbă. În felul acesta, cu modul meu de plantare, tija florală o să rămână dreaptă, pentru că bulbul este prins aici foarte bine și nu are cum să se încline, nu are cum să schimbe poziția. Deci în felul acesta, da? Umplu paharul, fac un pic de gaură așa cu degetul, apăs pe bulb. Vă recomand să folosiți mânuși la plantarea bulbilor de zambilă, pentru că generează niște mâncărimi de piele foarte, foarte puternice. Mi s-a întâmplat de mai multe ori, să știți, ales în primii ani, când nu știam și nu înțelegeam de ce mă mănâncă foarte tare pielea. Am grijă ca la fiecare pahar să-i las un spațiu suficient de mare pentru acumularea de apă în momentul în care ud, pentru că se aude sus și apa trebuie să rămână în pahar. Da, dacă ar fi foarte plin paharul, apa ar curge în lături și n-aș reuși să ud. Deci cumva are aici un număr, exact așa le spun eu la oamenii cu care lucrez, să le lasăm la plante umărul liber, umărul de udare. Deci până la prima linie să rămână liber, așa încât în momentul în care ud să se poată umple paharul cu apă, după care să dreneze ușor în substrat. Deci cam aceasta este modalitatea mea de plantare. După ce o să termin de plantat, o să vă arăt exact și cum îi așez și cum îi protejez pentru următoarele două luni. Este o operațiune pe care v-am arătat-o și anul trecut. Anul trecut am reușit și eu, au fost cele mai frumoase zambile de când fac eu zambile, pentru că a fost primul an în care am acoperit bulbii cu pământ. Bine, pământ, am folosit turbă și anul acesta tot turbă o să o folosesc, dar este cea mai bună variantă de formare a tijelor florale foarte mari și foarte frumoase. Deci ei trebuie să stea la întuneric până se lungește suficient tija florală și frunzele, după care în jurul de datei de 20 ianuarie îi scoatem din substrat, spălăm paharele, spălăm plantele și îi așezăm la lumină și o temperatură mai bună. În principiu, temperatura în locul de păstrare nu trebuie să scadă sub 5 grade. Asta în primele două luni după plantare, adică unde sunt acoperiți cu substrat. După care, zambilele când le scoatem la lumină trebuie spuse la o temperatură de cel puțin 10 grade noaptea, 7-10 grade noaptea și bineînțeles ziua 20-30, câte grade putem să, nu știu, putem să avem un solar în mod natural.
Bună dimineața din nou. După cum vedeți, ud a șasea oară acești bulbi. Să știți că nu am terminat în ziua în care am început, pentru că deja se întunecase și nu mai puteam să filmez, dar oricum trebuia să ud de mai multe ori acest substrat pentru că era foarte uscat. Aceasta este ultima udare. După cum vedeți, am așezat paharele în așa fel încât bulbul de jos să rămână liber, se vede acolo, să poată să crească printre cele de sus. Am pus o ramă de lemn, câteva scânduri, pentru că acum o să aduc turbă, am zobit doi saci în partea cealaltă, să acopăr. Deci acopăr cu turbă. Aici temperatura nu scade niciodată sub 4 grade, 3-4 grade, oricât de frig ar fi. Adică nu mai fac greșeala să-i pun în marginea solarului să am o diferență de temperatură pe adâncime. Pentru că am trecut s-a văzut diferența foarte clar în înălțimea tigelor florare. Bun, deci acum trebuie să aduc aici substrat, să pun aproximativ cel puțin 10 cm peste rândul de sus. Trebuie să fie un substrat bine aerat, deci eu folosesc turbă, nu pun pământ sau nisip sau alte materiale, ca să poată să crească tija florală. După cum vedeți, am terminat, am pus un strat de chiar 15-20 de centimetri peste stratul de sus. O să nivelez foarte bine și mai umblu aici în jurul datei de 20 ianuarie, când o să scot paharele, în funcție de ce lungime are tija florală, deci putem să le ținem și mai mult și mai puțin, adică dacă lungimea tijei florale ne convine, le scoatem și le punem la lumină. Și o temperatură bună, adică, nu știu, în jos de 10 grade noaptea și ziua 20-20 și exact cât avem natural, cu ajutorul soarelui. Probabil că noaptea nu o să am 10 grade. Mai pun suplimentar această plasă de umbrire de 90%, l-am o bucată de acolo, pe acolo. În primul rând, în cauza pisicilor, să nu intre să cuibărească pe aici. Și în al doilea rând, să umbrez și mai bine această zonă și să fie ferite de razele puternice, care încă sunt puternice ale soarelui. Deci operațiunea zambilă este gata. Cam acesta a fost videoclipul de anul acesta cu plantarea bulbilor de zambilă. Vă aștept în continuare pe canalul Grădina lui Dan, unde urmează o serie de videoclipuri cu protecția plantelor peste iarnă. Vreau să vă arăt din nou în amănunt cum protejez eu plantele pe timpul iernii. O să fac și câteva experimente pentru mine, în primul rând, și în al doilea rând pentru dumneavoastră, pentru aceia care aveți foarte multe plante și spațiul acoperit sau spațiul unde putem să avem o temperatură bună, este limitat. Deci vreau să fac câteva experimente cu câteva plante, să le las afară pe timpul iernii, să vedem ce se întâmplă. Vă mulțumesc pentru că m-ați urmărit și până data viitoare vă doresc numai bine.